Salutare, mă numesc Cătălin Răileanu. În primul episod din această serie despre alcool am vorbit despre experiența mea personală. Astăzi o să vă vorbesc despre circuitul alcoolului în natura umană. Odată ce bei alcool, acesta nu este digerat precum mâncarea, ci ajunge în stomac, care devine iritat și simțim greață și arsuri, apoi merge în intestinul subțire, iar de acolo merge în sânge, care îl poartă prin tot corpul. Ajunge în ficat, care este pus la treabă, apoi la inimă și crește ritmul cardiac, apoi la rinichi, care elimină mai multă apă și apare deshidratarea, și bineînțeles la creier, unde povestea este cam așa. Creierul funcționează cu neurotransmițători, pe care alcoolul îi dereglează. De aceea apar schimbări la noi încă de la primul pahar. Puteți face un experiment, data viitoare când ieșiți cu prietenii, observați atent oamenii înainte și după primul pahar. Dar foarte important este ca voi să nu beți alcool în timp ce faceți acest experiment, tocmai ca să puteți să fiți mai atenți. O să urmeze niște detalii despre neurotransmițătorii din creier care cer un pic de atenție, dar este foarte important ca să vedem cum ne afectează alcoolul creierul. Alcoolul crește efectul GABA la noi în creier, GABA ăsta fiind acidul aminobutiric, care este principalul neurotransmițător inhibitor. Adică ce face el concret este să frâneze activitatea neuronală, să reducă agitația excesivă în creier și să mențină echilibrul mental și emoțional. Fără GABA, fără această frână, am fi copleșiți de griji, de stres și de anxietate și nu am putea funcționa. Iar alcoolul apasă tare acest buton, tocmai de aceea simțim relaxare încă de la primul pahar. Când GABA, acest neurotransmițător, funcționează normal, ești calm, dar alert, poți dormi, anxietatea este ținută sub control, mușchii sunt relaxați, gândirea este coerentă. GABA nu este un somnifer care să te facă să adormi forțat, ci creează condițiile pentru liniște. Însă, când bem alcool, se întâmplă următorul proces. Alcoolul se leagă de receptorii GABA, acești receptori devin mult mai sensibili și frâna creierului e apăsată prea tare, iar noi resimțim relaxare intensă, scăderea anxietății, somnolență, coordonare mai slabă, vorbire îngreunată. Semnele că te-ai îmbătat. De aceea, alcoolul ne liniștește rapid și simțim că ne ajută cu anxietatea. Anxietate care reprezintă activitatea excesivă a creierului. Iar GABA scade această activitate dacă o îmbeți. Frâna e apăsată prea tare, te liniștești, dar efectul este artificial și temporar. Dacă sunteți șoferi, gândiți-vă la frâna de la mașină. Nu vrei să o apeși prea tare și brusc pentru că te poate liniști de tot. Ce se întâmplă când consumăm alcool este că creierul nostru mereu caută echilibru. Dacă acești receptori GABA sunt îmbătați des și stimulați în mod artificial, numărul lor devine tot mai mic și sensibilitatea lor scade. Iar după ce trece efectul alcoolului și crește activitatea acceleratorilor, neurotransmițători precum glutamatul, care sunt responsabili pentru agitația din creier, care ne ajută la învățare și la formarea memoriei, dar nu ne ajută când vrem să ne liniștim, că nu putem constant să învățăm. De aceea avem această frână numită GABA. După ce trece efectul alcoolului, GABA nu mai funcționează eficient și glutamatul devine prea activ. Frâna este prea slabă și creierul devine hiperactiv. Așa apar griji, stres, agitație, anxietate intensă, neliniște intensă, tremuri, insomnii, sensibilitate la zgomot și la lumină și, în cazuri grave, convulsii. Dacă se ajunge la convulsii, înseamnă că frâna, GABA, nu mai funcționează deloc. Acesta este cercul vicios al alcoolului, capcana în care ne prinde. Pe termen scurt, GABA este mai intens și ești mai calm. Dar pe termen lung, ai mai puțini receptori GABA, creierul este foarte reactiv și apare anxietatea, care este mai mare decât cea inițială și apare nevoia să bei iar. Alcoolul ne ajută să dormim mai repede, dar ne scurtează somnul. Somnul este foarte important pentru sistemul nostru imunitar și pentru regenerarea corpului și a minții noastre. Și în ciuda a tot felul de păreri, majoritatea dintre noi avem nevoie de cel puțin 8 ore de somn pe noapte. Această activitate în care ne punem la încărcat, precum punem telefonul în fiecare noapte, este formată din două părți. În prima parte avem somnul adânc,
și apoi avem somnul de tip REM, partea în care visăm. O parte esențială pentru că, printre altele, când visăm, creierul nostru trece prin revistă ziua pe care tocmai am trăit-o și selectează ce amintiri ținem în conștient și care le ducem în subconștient. Ați observat că atunci când încercăm să ne aducem aminte ceva din trecut, ne aducem aminte mereu aceeași amintire? Sunt acele amintiri selectate să rămână în memoria explicită de către creier. Acum revenind, alcoolul ne scurtează somnul și anume fix partea asta REM, în care visăm. Recomand pe această temă a somnului și cât este de necesar pentru noi, cartea Why We Sleep de Matthew Walker. Hai să facem o recapitulare. Alcoolul apasă această frână a creierului numită GABA. Simțim calm, creierul se adaptează. Dar fără alcool, frâna nu mai ține și simțim anxietate crescută și agitație. De aici apare dependența. Alcoolul acționează asupra sistemului nervos central, unde dereglează neurotransmițătorii. Crește GABA, scade glutamatul și scad atenția, memoria, coordonarea. Crește dopamina și apare senzația de mă simt bine și creierul învață rapid. Alcoolul înseamnă relaxare și plăcere. De asemenea, poate ați auzit sau vi s-a întâmplat să vi se schimbe comportamentul când consumați alcool. Asta se întâmplă pentru că alcoolul dezactivează frânele creierului. Și în felul ăsta scade autocontrolul, scade frica de consecințe și crește impulsivitatea. Și atunci spui lucruri pe care nu le-ai spune treaz, faci lucruri riscante și emoțiile devin mai intense. Plâns, agresivitate, euforie. Mulți oameni consideră că alcoolul înlătură inhibițiile și adevărata noastră identitate poate ieși la iveală în sfârșit. Tot ce trebuie să faci este să bei alcool. Și simțim, spunem și facem lucruri de care nu am fi avut curajul fără alcool în sistem. Îmi aduc aminte că eram în Londra cu doi prieteni la 3 dimineața, iarna, eram toți trei beți, pe un pod deasupra Tamisei și unul dintre prieteni a sărit balustrada și a început să meargă pe un schelet de metal foarte îngust și alunecos. Am urcat și eu după el, fără probleme, dar să ne înțelegem, eu nu știu să înot. Și oricum, chiar dacă știam să înot, nu știu cât ne-a ajutat înotul de la distanța respectivă. Aia să fi fost adevărata mea identitate, oare? Știți cazul omului beat, care își sună fosta iubită la 3 dimineața? Înseamnă că și-a regăsit adevăratul sine? Cel care încă o iubește pe acea femeie, deși nu au mai vorbit de vreo 2 ani? De fapt, oamenii nu au capacitatea de a justifica lucrurile pe care le-au făcut sau le-au zis sau le-au simțit când erau beți. Am o cunoștință care insista să sară în niște saci de gunoi din spatele unui restaurant, fiind foarte beat. Un om educat, deștept, calm când de treaz, s-a îmbătat și insista să sară în mizerie. L-am oprit din greu din a face asta, iar a doua zi nega că a încercat să sară în gunoi. Iar când iubita lui i-a arătat un video scurt cu ce voia să facă și cum l-am oprit, a rămas șocat pentru câteva secunde, apoi a zis repede, era o glumă, mă prosteam. Adevărul este că oamenii care se îmbată nu au devenit violenți, sentimentali sau altfel pentru că le-a fost descoperită adevărata lor identitate, ci pentru că alcoolul nu a lăsat creierul să-și facă treaba, cum se întâmplă în mod normal când nu ai consumat alcool. Un alt exemplu sunt certurile de cuplu, care sunt foarte alimentate de consumul de alcool. În lumea în care trăim, este deja greu să menții o relație de cuplu sănătoasă și iubitoare. Iar dacă băgăm în ecuație alcoolul, șansele de ceartă cresc enorm. Când ambii parteneri sau unul dintre ei, bând alcool, are o nouă identitate și nivelul de răbdare și de înțelegere pentru celălalt scade, orice mică neînțelegere se transformă într-o ceartă monstru. În mod normal, când ne supără ceva la partenerul nostru, mergem mai departe, pentru că știm că nu au avut intenție să ne facă rău. Când suntem sub influența alcoolului, nu trecem cu vederea. Suntem foarte sensibili la gesturile și vorbele partenerului și ajungem să ne certăm pentru că altă variantă nu avem când creierul este obosit și emoțional. De aceea, alcoolul distruge relații, căsnicii și prietenii. În final, o să vă zic despre cum apare alcoolismul. La început bei ca să te simți bine. Ești pe relaxare, pe socializare. Apoi, în etapa a doua, bei pentru reglare emoțională. Să scapi de stres, de anxietate, să dormi mai ușor.
Iar în a treia etapă, bei ca să nu te simți rău, să eviți sevrajul. Tremur, anxietate extremă, greață, în acest punct plăcerea dispare și rămâne nevoia. Promisiunile cu nu mai beau eșuează și alcoolul devine prioritate. Foarte important de știut, alcoolul este o boală neurobiologică, nu este o lipsă de voință. Sevrajul alcoolic este foarte, foarte intens. Tremur, anxietate, insomnii, palpitații și, în cazuri grave, convulsii și delir. Deci, oprirea bruscă la un dependent de alcool poate fi periculoasă. Factorii care influențează predispoziția la a deveni alcoolic sau nu sunt în mare următorii: factorii genetici, stresul cronic, traume emoționale, modele din familiile unde s-a consumat mereu alcool și debut timpuriu al consumului. Acum facem o recapitulare finală. Alcoolul ne păcălește creierul. Inițial ajută și apoi creează problema. Dependența schimbă chimia creierului. Recuperarea este posibilă, dar necesită timp și suport din partea celorlalți. Alcoolul este cel mai periculos drog prin prisma răspândirii și a faptului că este foarte încurajat consumul în societatea în care trăim. Vă mulțumesc pentru atenție. În episodul 3, ultimul din această serie, o să vorbesc despre subconștient și conștient. Acest tandem care ne ajută să funcționăm în viața de zi cu zi și legătura cu alcoolul. Apoi o să trag niște concluzii finale. Vă doresc să fiți iubiți și liniștiți.